principală de intrare a castelului are 4 porți, pe fiecare latură câte o poartă. E construit în anul 193, era noastră, în timpul împăratului Septimius Severus. Castul înseamnă de fapt tabără militară. Aici a staționat o cohortă romană, o trupă de arcași oriental din Siria, 500 de soldați. Stau pe granița asta până în anul 246-47, când din Moldova vin carpii daci liberi care dau foc la toată granița. Romanii construiesc de fapt două granițe. Granița pe care se află castul de aici începe de la Dunăre, se duce spre Brașov, Comalău, Covasna. 17 case pe granița asta. A doua graniță, Valea Oltului, Sibiu. Deci două granițe de apărare au făcut. Hai să vedem pe spate. Uitați acolo unde e copacul, e a doua poartă, o vedeți? Da. Veniți mai încoace, veniți mai încoace. Aici a treia poartă și după clădire în spate, a patra e tocmai acolo. Legătura între porți se făcea pe stradele pavate. Cu piatră de râu, are râu în spate. Uite aici unde e zidul, vedeți pe jumătatea zidului trece o dungă roșie și șerpăiește pe zid, vedeți dunga roșie? Da, da, da. De la dungă în sus e zidul nostru, de la dungă în jos e roman original. E construit cu var cald hidraulic. Și în pământ 70-80 de cm tot roman original. Trebuia să-l facă mai înalt, înălțimea de acolo trebuie aici. Camere de spate și curtea de aici stătea comandantul casului, pretorul. Centrul în mijloc acolo unde sunt camere, multe principii, ofițerii. Ultima clădire mai înaltă din margine de acolo, Horeumul, magazia de cereale, grânarul propriu zis. Hai să vedeți încălzirea centrală. Da, vezi că avem încălzire centrală. Uitați, au săpat asta vară și în vara asta, acolo au găsit încălzire centrală și baia comandantului. La vară sapă în continuare în mal încolo. Hai să vedeți sistemul de încălzire. Uite acolo în mijloc, vedeți pilele alea de cărămidă, susținea podeaua, podea dublă. Aerul cald circula pe sub pardosea, uite tubului pe marginea zidului aici, le vedeți? Tuburile aici, pe marginea zidului interior. Da. Nu, uite aici, pe partea asta, da? Așa, treceau odată pe dedesubt. După aia luau tuburile, le amplasau pe zid în sus. Ați văzut tuburile în cameră, da? Uite-le aici, pe margine. Vedeți că corespunde cameră cu cameră, da? După aia urcă pe zid în sus, focarul în afară. Aici încălzea comandantul pentru el. Ofițerii acolo aveau și încălzire centrală. Soldații au avut barăci în spate și în față, dar au luat foc ale lor. Că au fost construite din bârnă de lemn. N-aveau încălzire centrală decât un focar în mijloc. Da. Are 12.500 de metri pătrați în întregime tot castul. Duceți-vă, doamne, duceți-vă la toaletă. Păi duceți-vă, că mai mergem în sală. Doamne, și dumneavoastră poza aici la hartă. Da, imediat. E important și ce scrie. Aici sunteți pe graniță. Începe granița de la Dunăre, se duce spre Brașov, Comalău, Covasna, o graniță. A doua, Valea Oltului, Sibiu. Că romanii vin pe aici, când vin, trec Dunărea, construiesc podul de la Drobeta, Turnul Severin, la Dor, din Damas, piciorul de pod peste Dunăre. Veneția Dobrogea ocupă prima dată. De ce? Era ieșirea la mare. Aici vin, stau mai mult timp, construiesc monumentul de la Adam Pisitro, pe om Traiani. După aia o iau pe aici, cuceresc capitala Daciei Sarvițe Getuza. După aia se duc la Roșia Montană, dau drumul la minele de aur. Aurul și sarea. De la sare vine denumirea de salariu. Aici sunt daci liberi. Niciodată n-au cucerit partea asta de sus. Și vin carpii din Moldova, care dau foc la toată granița. Deci daci liberi de ziua de azi sunt moldovenii și cu Mara Mureșenii. Uite că a luat cineva să dreapta și mi-a strâmbat-o. Aici râdița de măcinat cereale, o am mai întreagă. Găsit arsura în pământ.
Asta e ușoară parcursul, ăsta e firul topit greu. Piatra care... Asta e poarta principală de intrare, poarta Pretoria, dextra, sinistra, decumană. Comandamentul principii a ofițerii, magazia de cereale, barăcile soldaților, stradele pavate. Pe aici mergeau soldații și asigurau paza. Șanțul de apărare. Că în Spania, în Germania, în toate casele acelea astea sau toate. Toate sunt la fel.